Privesc în urmă, spre Sion, prin veacuri înaintate, și aud ecoul dintr-un tron vibrând peste cetate. Ierusalimul e în amurg, sub rază argintie, păraiele la vale curg, domoale înspre câmpie. Lucea palatul în raze dulci și în sclipir de aur. În palat sta Solomon sihastru și versurile ce se nasc în rege de astădată sunt izvorâte din Damasc, de dorul după fată. O fică de neam sirian, o ciobăniță sclavă, ce te-a legat-o, Solomon, atât de această fată? Tu stai pe tron, ea stă la oi, tu în slavă, ea la stână. O, nu sunt fete pe la noi, de-i crede că-i regină. Și cine-i altul mai presus? Un împărat ca tine, în neamul tău o câte nus, crăiese și regine. Tu ai 60 la curtea ta, 80 de țiitoare. Mă mir că în minte poți purta un chip de servitoare. Tu porți și florile din strat, 1000 rupte în mână. Tu ai regine la palat și vrei să aduci din stână. Când te aud cum o descrii în versuri de tot stilul, că nu e alta între cei vii, departe Israelul. Și dacă n-am cunoaște-o chiar, că nu-i un soi de floare, e arsă, parcă ar fi de jar, de razele de soare. Dar tu o vezi un trandafir, un munte de tămâie, și începi atâta s-o descrii, din cap până în călcâie. O, ce va spune un popor de tine, rege în slavă, când tu îmbătat ești de amor, te-a fermecat o sclavă. O vezi cum alta în lume nu-i, o faci și porumbiță și începi atât de înalt s-o sui, că n-are în lume spiță. Aud mereu același ton și versuri ziua întreagă și zici că lași regat și tron, atât îți e de dragă. Preferi la stână să te duci, ori păzitor la vie, preferi pe orice drum să apuci, de ea ar vrea să vie. Repetă versul ce l-ai scris, plângându-ți trista soartă, când tu acasă la ea te-ai dus și i-ai bătut la poartă, iar ea răspunsul ți-a din pat, fără a ieși afară. M-am desprăcat și m-am spălat, o, cum să mă îmbrac iară? Așa ironic te-a respins din partea ei copila, nici bunul simț nu a învins, nici dragostea, nici mila, și nici că în pieptul tău de foc purtatul te-a o noapte, prin munți, prin văi, prin orice loc, pentru a iubirii șoapte, tu te-ai întors pe același drum, fierbând în gelozie. De ce, mă întreb și eu acum, de ce n-a vrut să vie? O, ce-ai pierdut tu, Solomon, de plângi o ciobăneasă? Cu sila vrei să o urci pe tron, să o faci și împărăteasă? Târziu, în noapte s-a trezit că n-a făcut ea bine și te-a căutat, te-ar fi dorit, ieșita după tine, dar tu de mult ai și plecat, nici n-a părut răzorii și în ceasul nopții întârziat au prins-o părzitorii. Și au bătut-o, au rănit-o, era aproape moartă și a plâns ea mult că n-a ieșit când ai bătut la poartă. Și acum ce folos o plângi, distrusa de copilă? Au dus-o cei răniți pe brânci, lovită fără milă. Tu între regi ești renumit și-ți știe orice țară. Palatele ce-ai construit și înțelepciunea-ți rară și slava ta și tot ce ai, un rai pot înțelege, pentru o copilă să le dai. O, ce-i cu tine, rege? Tu chiar și o noapte o descrii, cum n-ar fi altă fată. Ne pare a fi ieșit din minți, tu, rege, de-astădată. Trecut au mulți ani,
rând pe rând, prin mintea mea venita. Și eu așa credeam atunci, că o cauți pe Sunamita. Dar azi mă văd că-s păcătos și vin să-mi cer iertare, căci tu, prin Duhul lui Hristos, cântai o taină mare. O, Solomoane, tot ce ai spus în vers de-a ta iubită e întâmplarea cu Hristos și a doua Sunamită. De 2000 de ani îl vezi chemând-o în gelozie, pe drum, acasă, prin livez, dar ea nu vrea să vie. O cheamă în dragoste mereu, la slava lui de rege, deși e fiu de Dumnezeu, ea tot nu-l înțelege. Tu i-ai bătut odată în prag, dorind să o chemi afară, dar noi de bine numărăm, ne bate în fiecare seară. O, spune, suflete, ce stai și asculți acestea toate. De când te cheamă el la rai? De când la poartă-ți bate? El nu mai poate de-al tău dor, de atâția ani te așteaptă. Și atâtea vremi răbdata în prag, crezând că o să te vadă. Văzut ai tu atâta dor în lume la vreun mire, să-i fi aprins atât de mult mireasa în iubire. Venita el cerul lăsând și dezbrăcat de slavă, să-l vezi în Ghețimani plângând de dorul tău, o sclavă. Mai mult ca fata de la oi pe Solomon să-l poarte, pe el iubirea pentru noi l-a dus până la moarte. Și-l vezi de dragoste îmbătat, urcând o cruce în spate. Și urcă, urcă neîncetat în timp ce altul bate. Și fiecare spin și cui și lovituri de bice le acoperă în iubirea lui, răbdând nimic nu zice. Și apoi pe cruce când l-au pus, cu lacrima în privire, pe fața mirelui Iisus, și atunci citea iubire. Parcă pe brațe te-ar fi luat, ca pe un copil o mamă, de dragostea ce ardea în piept, nimic nu-n ținea în seamă. Aprins de dorul tău cel viu, ascultă-l cum se roagă. O, tată, iartă-i că nu știu, și atunci era dragă. Tu i-ai întins oțet în sus, ca să îl pui pe buze, dar dragostea ce ardea în Iisus, și atunci îți căuta scuze. Tu te-ai văzut în ochii lui atât de mult iubită, ca Solomon tu poți să spui că lui ești Sunamită. O, bine ar fi să asculți cu drag pe Solomon cum cântă, pe mirele ce-ți bate în prag, să faci logodnă sfântă, să dai divorțul la păcat și poftelor din fire, să fii cu sufletul în păcat că l-ai pe Iisus mire. Fă dar acestea ce se cer, de vrei să ajungi acasă, la Solomon acel din cer, al lui Iisus mireasă, să ne întâlnim la nou altar, la nunta pregătită. O, fie-ți ceasul acesta dar, trezire Sunamită. Iar voi, ce azi simbolizați ecoul nunții sfinte, să nu uitați, o, nu uitați povața dinainte. Tu, Gabi, ia-l pe Solomon exemplu în viață, să dovedești prin gând și fapt o minte înțeleaptă, să nu te uiți la slăvi și rang, să-ți faci din ele lege, căci în iubire toate cad, exemplu-i vechiul rege, iar tu, Denisa, și mai mult, ia pildă, ia povață, pe mirele care te-a luat, iubește-l în viață. Mă bucur că tu ai înțeles mai mult ca Sunamita, când ți-a bătut, tu ai deschis, la tine reușita. Noi vă dorim, pe veci de veci, să dovediți iubire, că unde inimile-s reci, nu poate fi iubire. Așa cum voi ați arătat o dragoste pe față,
Așa vă fie cimentat căminul în viață. La nuntă sus, când o să fim chemați cu toți acasă, în templu din Ierusalim, să fiți din nou mireasă. Amin.